since the fishness in the Vanessa is the business of Zelda. Adică ne-am întors și vă prezentăm Valchiriile, Fecioarele Morții. În povestirile nordice numite Saga apar mai multe valchirii. Numele lor sunt Geitrul, Aruncătoarea Suliței, Sangr, Foarte Crudă sau Brynhildr, Bătălie Strălucitoare. De aici vine și numele Brunhildei. Numele sunt legate de arma lor preferată și de luptă, precum zgomotul luptei, timpul sabiei, vârsta toporului de luptă. Apare și Skuld, fecioara numită Destin, care este una dintre norne. Deși sunt vechi în mitologie, valchiriile apar prezentate în cultura populară abia în ultimii 10 ani, în special datorită jocurilor video ca God of War sau ca filmelor de la Marvel precum Thor Ragnarok. În jocurile video, valchiriile apar încă din anii 1985, în jocurile Atari, din seria Gauntlet sau Aventurile Valchiriei, dar și la cele de la studiourile Marvel, Marvel Alianța Eroilor, Marvel Supereroi și altele aparțin în francize. Pasionaților de benzi desenate le va părea cunoscută și denumirea Secretele Răzbunătorilor, benzi desenate din anii 1970, unde Valchiria se numește Brunhilda și joacă un rol strategic în Liga Apărătorilor și a Răzbunătorilor. Alături de Mrs. Marvel, Thor și Omul de Oțel, Valchiria va lupta împotriva dușmanilor Pământului. Dar să nu uităm pe Tessa, o doamnă, Tessa Thompson, din Thor Ragnarok. Dacă n-ar fi apărut filmul Ragnarok de la Marvel, Thor, nici nu știu ce v-aș fi prezentat. Dar astăzi vă vom învăța despre valchirii ce nu apare pe Wiki sau pe YouTube. În primul rând, termenul de valchirii se pronunță Valkyrie și în vechea nordică înseamnă cele care îi aleg pe cei morți sau pe cei căzuți în luptă. Ele sunt fecioare nobile, elegante, spirite care îl ajută pe Odin. Însă prezența lor miraculoasă și frumusețea este întrecută doar de curajul în luptă. Ele apar mai înfrumusețate în scrierile mai noi. Au aventuri romantice cu oameni și eroi. Îi asistă pe Odin în Valhalla și pe Sigurd. Ele chiar îi aleg pe Einherjar, cei mai mari eroi care vor lupta în Ragnarok, lupta de la sfârșitul lumii. Tot ele servesc mied, băutură din miere fermentată, la mesele lungi din Valhalla. Deși mult timp gagicile ăștia foloseau pe post de poster Playboy și ca barmanițe și au avut mult timp aceste caracteristici în timpurile vechi, la vikingi aveau o imagine mult mai sinistră. Ele nu îi aleg doar pe cei căzuți în luptă, dar și pe cei care vor muri. Jumătate merg în Valhalla, jumătate merg la zeița Freya. De multe ori ele folosesc magia pentru a li se îndeplini voia și în acest fel seamănă cu surorile destinului din mitologia greacă. Unde apar valchiriile descrise? Păi în primul rând în Ede, care sunt povestiri nordice, sau Saga, dar apar și în poeme. Ele hotărăsc soarta oamenilor în luptă. În secolul 13, la scrierile lui Snorri Sturluson și în secolul 14, de asemenea ele apar și în inscripțiile runice. Partea lor întunecată apare în Dara-Darjv, o parte din Saga Njal, unde apar 12 valchirii înainte de luptă. Se pare că tocmai înainte de luptă, aceste 12 valchirii țeseau destinul tragic al războinicilor, însă într-un fel mai special. Activitatea asemănătoare cu ce fac norele în mitologia scandinavă, însă, ele foloseau intestinele ca și fire, capetele războinicilor ca și greutăți și din săbii și surițe făceau războiul, cântând într-una de plăcere. Saga Volsunga compara a privi o valchirie cu a te uita într-o flacără. La anglosaxoni, valchirile erau spirite feminine ale carnagiului în luptă. Celții aveau viziuni similare despre fecioare războinice, precum Bard și Morrigan. Să fim înțeleși, valchirile doreau sânge, erau spirite ale războiului, însă pot fi înțelese și altfel. Capturând din senin sufletele celor războinici, ducându-le în Asgard, erau numite și fecioare lebede. Purtau mantii magice ce le ajutau să se transforme în lebede. Aceste fecioare lebede, prin voia lui Odin, puteau călători prin Midgard și se puteau înfrăți cu oamenii, însă dacă erau văzute de aceștia, deveneau pe loc muritoare și nu se mai puteau întoarce în Valhalla. Să ne gândim puțin și la Marșul Valchiriilor, opera din Inelul Nibelungilor,
scrisă de Richard Wagner, în care apar valchirile călare pe lupi și nu pe cai, pentru că așa apăreau în cele mai vechi legende. Această adunare, marș, seamănă cu The Wild Hunt. Vă mulțumim și vă așteptăm să dați un like și un subscribe.